De altă, dar nu o să putem să ne luăm notițe tot timpul și... Numesc Popițiu Ioan. Lucrez la Biblioteca Județeană de 30 de ani, în 1980. Library for 30 years. Am lucrat înainte la școală generală, era profesor. Before that, he was working for a school. He was predat. Am predat istorie, geografie. He was into history, geography. Why did you decide to move? Why did you decide to move from being a school teacher? Cum v-ați hotărât să deveniți de la profesor să deveniți? Am mutat domiciliu în Zalău. He moved Zalău. Unde stăteați înainte? Stăteam la țară acolo, din satul meu natal. Okay. He was in the countryside. He was living in the village where he was born, and he moved. Nevastă mea având post în Zalău. And his wife had been assigned job in Zalău. You know, the communist era when they would just assign you after university. M-am hotărât să mă transfer la Biblioteca Județeană. So he decided to get a transfer at the county library. Pe postul de metodist, adică îndrumător a bibliotecilor publice, care sunt în subordinea bibliotecii județene. His job was called Methodist, so this is like Methodist? I know, that's just the term for it, okay. But it's just not train, but rather advise other people what to do, the library. What kind of things would you seek advice? Și pe ce anume metodist, adică îndrumător. Metodist. Se întreba pe ce anume îndrumați oamenii, pe ce fel de probleme. Pe probleme de organizarea fondului de carte, de achiziții. Okay, on matters of organizing the books they have, on buying new ones or receiving new ones. It was sort of an administrative position. Erați cum organizări de acțiuni. Organizing some actions. So, deci aveți un post de administrator, cum ar veni. Nu, e metodist, adică îndrumător a bibliotecilor din punct de vedere al acțiunilor care trebuie organizate, al fondului de carte și tot ce depinde de organizare. Dacă ar fi să găsiți un termen sinonim cu îndrumător sau metodist, ce ar fi? I asked him for a synonym for that. Nu, organizator nu e bun. Dacă aș... Said maybe organizer, but that isn't good either. It's like administrative, it's a professional level. Un administrator la nivel profesionist. Dar pe nivel de profesional, exact. Okay, he agrees with that. Okay, that's all. We find him here working front desk. Was that a change for him over time? Noi când am ajuns aici v-am găsit lucrând acolo la calculator și vă spun, dacă a fost o schimbare în munca dumneavoastră. Asta mai târziu. Yes, it was, but he will tell us later. He will tell us later. Împărți în 3 perioade de munca mea vorbesc. I would time my career in 3 different periods. Deci până în 1990. Until 1980, 1990. Until 1989, when the revolution took place. 1990, 2005. 1990 to 2005. Și după 2005. And after 2005. Deci în prima parte am participat în 4 ani la cursuri de perfecționare. He was 4 years in courses for perfecting his skills. În domeniul bibliotecilor. Adică, în domeniul muncii de bibliotecă, venind din muncă de profesor, aici era cu totul altă muncă. Coming from the field of education, this was a totally different work, so he had to be trained. Where did he go to be trained? Pentru cursul la Bușteți, organizat de Ministerul Culturii și Biblioteca Națională. Bușteți stați, la Bușteni, 4 ani de zile în fiecare. Și ați fost adică cât stăteați? Stăteam câte o lună de zile. Plus perfecționarea la locul de muncă. Când am venit aici nu știam cu ce să mănânc în bibliotecă, ce se face. Și pe urmă cu timpul, deci în primul an am fost la perfecționare. Pe urmă, după al 4-lea an am dat un test. Mi s-a dat o diplomă de absolvire a unui curs post-universitar în domeniul bibliotecilor. Asked him how, under
the years that he was in the library under communism, how did the library change? Okay, communism was not the same thing for the entire, it was different in different periods. How did the library change over that whole period? Did he... Cum s-a schimbat bibliotecile comuniste? Asta, chiar acum vreau să revin la el așa. Deci în prima parte, deci era perioada cea mai grea a comunismului de la noi din țară. Comanda de carte pentru bibliotecile publice, comunale și orășenești, se făcea de Biblioteca Județeană, de noi. În primul rând, achiziționam cărțile social-politice. And in the first place, they were ordering books related to politics, political, social politics. Tot ce apărea de Nicolae Ceaușescu. What happened to all these books? Ce s-a întâmplat cu toate aceste cărți? În 90 s-au scos din circulație. Și unde au fost duse? S-au predat. Rămân depozit legal numai Biblioteca Județeană. Restul s-au predat la DCA. DCA. Se strânge hârtie, cum îi zici acum. Centrul de reciclare a materialelor. How did they decide? Deci am fost nevoiți să... De atunci când îți venea editura politică, unde apăreau aceste cărți. Tot ce apărea politic trebuia, vrând nevrând, să facem comandă. So everything, all kind of books that showed up related to politics. Rămânea foarte puțin bani din bugetul, că s-a alocat un buget, foarte puțin bani pentru cartea agricolă. And there wasn't money to buy other books. Și beletristică. And agriculture and rămânea puțin. But how were decisions made what to remove? Was it that they were written in Russian? Were they in some by publisher? Was it done by author? Cum se luau deciziile ca să înlătura to give away all these books? Deci cum ați scăpat de aceste cărți? A luat decizia. Deci decizia a luat Ministerul Culturii. Și pe ce criterii le luați? Deci tot ce era depășit moral, deci care nu mai făcea față după Revoluție, everything that was morally overdue. S-au scos. Meaning, ask him what that means. De exemplu, cu depășit moral, nu înțelegeți însă ce depășit moral, de exemplu, cărțile care proslaveau Partidul Comunist. Plenarele Comitetului, deci de la comune, din circulație a fost scoase, rămânând depozit legal numai la Biblioteca Județeană. Even positive things. Lucruri bune despre partid sau orice fel de lucruri? Nu, care numai... Deci tot ce era de Partidul Comunist s-au scos afară. Everything that was about the Communist Party. So anything... Dar rămânând la bibliotecile, deci de județ e depozit legal care le are Biblioteca Județeană. Deci a păstrat un exemplar Biblioteca Județeană din toate astea. But the county library kept one out of each. Și dacă vrea cineva să cerceteze, găsește la noi. And if anyone wants to do research, they'll find it. So the reference copy was kept. Că era enorm de multe cărți. Deci cam 30-40% erau cărți din acestea. Okay, so this kind of books. Let me because we're Americans and this is confusing to us. Okay. So if there was a reference anywhere in the book to the Communist Party, which would have been in almost any book written at that time, right? The book was removed. Yeah, so, you have to ask him. Okay, so there's a question here. Is that literally they could have removed everything published from 1945 to 1990. There had to be, do you see, there had to be further selection. Da, deci cam așa ceva a fost. Deci a fost o revoltă a oamenilor să scoată afară. Deci la Revoluție prima dată s-au scos tablourile, adică nu știu, dumneavoastră știți, s-au scos tablourile și cărțile lui Ceaușescu și arse în piață. The books were burned. The books and paintings of Ceaușescu were the first ones that were taken into squares and burned. So he says it was a popular revolution somehow, but at local levels, like at a moral level.
Parte din ele au fost arse, nu toate au fost arse, o parte Not din ele quite au fost all arse. were burned, but Orice evenimente, când se organiza acțiuni, trebuia să încep cu Cartea Social-Politică, cu cuvântarea that lui were Ceaușescu. organized in that period of time, they had to start with something related to Ceaușescu or to Bun. the communists. Dar bibliotecarii erau atunci cu indemnizații, erau nu voluntari, că erau plătiți. The Să putem spune așa un fel de în ce sens? were kind of volunteers. They were Dar erau plătiți, dar cu o indemnizație. Păi voluntarii nu sunt plătiți. Ca asta zi, nu era ca un semn, ca și... Deci erau, pe lângă servici, au alt servici. Titularii era de obicei în învățământ sau la Consiliu lucrau ceva. Had another job. Și aveau 6 ore pe săptămână. Dumneavoastră. Nu, ei. Care Eu lucram la biblioteca județeană, bibliotecarii. Deci la fiecare comună și, da, la comune. Nu era bibliotecă cu normă întreagă. Erau deci normal nu era, cum se zicea? Nu fix, normal. Deci ei făceau altceva, erau Ei erau învățători, profesori și... I am the librarian, I am staying here in the library all the time. I'm a teacher and I come afternoon or depends on the schedule and they had 6 hours to do this job. So was there much use of the libraries during that period? Sorry? Se folosea mult biblioteca? Se foloseau, dar nu erau cărți pe care le căuta cetățean. Nu găsea. Cărți social-politice, majoritatea, foarte puțin aveai bani să cumperi beletristică sau tehnică sau lucruri din astea, nu prea. So, okay, here's another question about this. In library use, even though some of the books would have been in scientific and mathematical areas, that would have been, which would have been... Mai pătrundeau, dar foarte puține. But just a few. But most of it was politics. Ideological. Yes, I do. Okay. Uite, de exemplu, la un moment dat ați spus că 35-40% din cărți erau politice. Restul ce erau? Erau beletristică. Mai era că se mai păstrau din poftiți? I-am spus să traducă și agricultură, erau cărți de beletristică, agricultură, istorie, tehnică, bine, care mergea la sate, pe nivelul mediu. Matematică. So it would be like the Democrats and Republicans publishing books made up most of our library. They were mainly political track. Da, și fiind bugetul limitat, trebuia foarte bine să faci comanda asta de carte. Order this kind of books, different books. And most of the readers were aware or were skeptical. Cititorii aveam asigurată bibliografia școlară pentru școlari. So, bibliography for school was assured in this way. Cărțile care erau în legătură cu politica. Nu, și beletristica, asta era asigurată. Deci la copii, de exemplu, books for pentru children or for students. Eminescu, Creangă. There was related to literature or în literatura universală care se citea. Da, era. Da, erau filtrate sau puteai găsi orice din literatura universală. Or they filtered or you could find everything. Nici nu se tipăreau multe din astea, se deau pe sub mână, cumpărai. Erau foarte puține din literatura universală. He said that yes, they were filtered, and you could only find some, like whatever the party decided could be there. How did people then? Two questions then. Suppose people wanted to know something about India. Să zicem că oamenii vreau să afle ceva despre India, să spunem. Existau și din astea de vorbesc de. You could also find this kind of books. Almanahuri. We would call them almanach. Enciclopedii era an encyclopedia, but at a smaller level, like just a book. And they were more trusted. Și erau de încredere, oamenii aveau încredere în cărțile alea, că nu aveau altă sursă decât asta. They had no other source, they were okay. La televizor nu, la radio nu, you had no TV, you had no radio, that was the only information. Și erau
să zic, erau cărți care spuneau informații din anul respectiv sau erau de mult timp? În general, pe mai mult timp. Encyclopedias, if they were updated. Adică puteai să găsești, de exemplu, informații despre India din anul ăla? He said you couldn't find information of that year or close times. Să le aflai din presă, da? You would actually find out from newspapers. Dar și în presă, puteai să citești și în presa, vremii de atunci era. Deci, realizări, te uitai pe ultima pagină, că acolo era din lume. You could only find on the last page things from the realizări în țările socialiste. And you could only find achievements in the socialist countries. Mișcări sociale în capitalism, neîndeplinire, nemulțumiri în capitalism, așa apărea și în ziare. You could find good things about the socialist countries and bad things about the capitalist countries. Well, actually, this notion of success and achievement, all of a sudden, it links very nicely. Nu mi-aduc aminte, era alutul din... Well, did people, like, if you wanted to know about India again, să zicem din nou că vrea să știți ceva de India. You had newspapers, encyclopedias. Aveați ziare, aveți almanach. Erau statele lumii. It was something called the countries of the world. Cartea Statele lumii și acolo era fiecare like an atlas? Yeah, ca un atlas. Exact, ca un atlas. Ca un atlas geografic și de acolo se te inspira. Like a geographical atlas, and you could find what you needed there. Okay. And I would assume that. Well, of course, the information was little and filtered, but there was something. I'm sorry, I just interrupt you for a few seconds. Our director, she can't come today because we have a presentation today. She asked me to come here, but I don't know why. Maybe for an interview or something. I don't know. Do you need this? Yeah, we would. He's from the reading hall. Yeah. There's two things. When we met with her earlier in the week, she said she was going to next week take us out to some of the rural libraries. Yes. And we wanted to get the times and times that were convenient for her next week. That was one thing. The second thing was we wanted to set up an appointment just to sit down and talk with her. With her. And we also wanted to thank her and to tell her we'll be at the book signing this afternoon. So there were four things. Okay. So, and whatever time is good for her, for the visits to the country. But you don't need me. So we would like also to talk with you and some of your colleagues as well. We would like to set up appointment times But are all of you busy today? From across the street, yes. We thought so. Maybe we can, when we're done here, we can come Walk over. and see you and set up times tomorrow or next week with you individually. We have next week again another. Yeah, but like on Monday, would you be free? Yeah, it's okay. Monday, Like we don't need all of you, just 2 or 3 to talk to us. And that was why I emailed the director this morning, was about meeting with her personally and also finding times for her. Did you write in English? An email in English? Yes. She doesn't. All right, well that may be why we're talking now. And next time I'll have one of my students write in Romanian, so she doesn't see strange things in her computer. All right. So we'll just come later by today. For me? Sorry. No, to set up some meetings with you and your other colleagues, maybe, if you have time She tomorrow. don't have time today. Okay, not her, It's a very your special librarian. occasion today, Yeah, I know. because Yes, it's but not for her, to make appointments with presentation you. of somebody who is dead already. Ne gândeam So să facem niște întâlniri cu dumneavoastră și cu niște colegi, dacă aveți timp, poate mâine, Astăzi, poate săptămâna poate viitoare. mâine, da. Ok, tomorrow maybe. Da, No, we just want to come today and talk which hours would be good for you tomorrow. Or next week. Or next week. Păi asta o să-i spun doamnei directoare și eventual sună aici să vă lase un mesaj. Păi nu e de doamna directoare, să vorbim cu dumneavoastră. Păi dânsa stabilește. Okay. So the director establishes when we talk to them. Yes. So that's why we... Then I understand. Okay, This that's is why you have to speak with us. Okay. Please tell her the most important thing is to confirm about next week about the travel into the countryside. Yeah.
And make sure she hasn't forgotten it. She understands. Okay, I'm just making- So you want to go to see a few village Yeah, she invited us. She asked Okay, us to good. come with her. next week? So that would be the most important. Do you Yeah. have a relation with people who are now in Dragu? Do you know Yes, something about them? yes. Who's there? They're It's our from they're your- Our college. Ah, I understand. Because somebody calls us from there and we don't know who are there. So No, we are there. There's just more of so, us. a few. Okay, I understood now. Because Okay. she doesn't understand very well who's there and who's here. So Yep. it's They're the all same the group. same group, yes. Yeah. Trei groups. Sunt trei grupuri. Zalău, deci noi, Voi, da? Unul este la Dragu și la unul Dragu și la Crasna. La Crasna, nu? la bibliotecă. Ah, I understand. Și la Dragul la bibliotecă? Yeah. A s-au dus sau acolo? De mult? Nu, s-au dus zilele astea. Da? Văd că le place. We apologize for the confusion. I thought when we talked to the mayor, She doesn't know. the director, that we had said we were sending groups of my students out to 2 other villages. And I thought we told her what the names of the villages If you will were. come tomorrow, in my opinion, if you will come tomorrow in the morning, she will be with more Okay. and we can, Clear minds are good. yes, Very good. for the other colleagues. And maybe you will explain to her more why you are here and what do you want from us and what kind We will be happy to. Yes, because it was in hurry, everything, and she doesn't very well what, We'll tell her again. yeah, Well- please. We are, Or maybe she understood, but I don't know. So She may have did she forgotten. seem confused to you today, or? She doesn't know who's in Dragu. Ah, okay. So somebody, I mean, the librarian from there called her and tell her they're strange Americans. strange Americans are here, and she thought that maybe IRX are here, are there, you know. Ah. So No. when you came here, she said, well, it's not the same here because there are somebody, so all Americans are here. No, so they are We're who's there? everywhere They now. are still students, so they're university students, just like us. If you get any more phone calls before we have a chance to talk to your director, tell It would whoever. be good for her only to tell her where are you want to go, or just to inform her, because our librarians are a little bit confused about Americans or what they want, and Yeah. maybe they want I to be can ready, understand. prepared, or I don't know, you know, in a No, way. we're students, just university students. Okay. You know, I don't know if you understand Romanian mentality when somebody from foreign countries are here and they want to be ready to don't put them in a bad ways or To be a good host. yeah, So, yeah, something like this. This is why our part of Romania is. Well, we will try to make everyone's mind a little more clear, Please. including our own. Okay, okay. Thank Okay. you very much. Okay, Okay, fine. so if you need help, I can. Thank you. Thank you so Do you have a card? Because, No, because I changed. much. You know, I have a card on there. Poate vă sună mine înainte să venim. 07, până aici mai des. 45, Da. 54, Here's my 421. Thank you very much. Și I my could name go is with the card. Mariana Mariana. Ah, dumneavoastră sunteți directora de la asociația... Da, da. So she's the director, so the president from the NGO. Friends of the Library. Oh, good. We Excellent. definitely want to talk to you. Yeah, we met on Thursday. Yeah. There, and I told you that we were in. We'd like to talk about the association as well. So That's a great, So yeah. this is the right person. Thank you for coming over. It's okay. You are welcome to come here. So thank you. But we don't want it to be a surprise for Or- anyone. So. No, it's okay. But to be more clear, you know. Or make people Thank you more very cloudy, much. yes. You are welcome. Okay. Okay, good luck. mulțumim. Bye. La revedere. All right, let's take a breath on. There seems to be a collective forgetting or not remembering that's very interesting. Yes. Okay. Deci credeau că suntem cu alte... Now, Facere aici. can we return to India? Yeah, okay. Așa, acum, cu toate greutățile astea, With all the hard times they să had, amintim că s-au făcut și lucruri bune. we also have to remind ourselves that there were some good things that were done as well. În luna februarie era luna cărții la sat.
in February you always had the month of books in the villages, unde se organizau în toate satele, organized by the communists in every village and commune, acțiuni specifice, munci cu cartea pentru cetățenii din la sat. specific activities related to books for the people at the villages, in the villages. What kind of books would be featured? Și cam, What kind of activity? cam ce activități se organizau în primul rând? De exemplu, prezentări We'll de ask carte. first about activities. Era Like, editura Ceres, care era specifică cărților pentru agricultură. okay, you had one publishing house that was specific for agriculture, called Ceres, and you would have them organized like book launchings, În domeniul creșterii animalelor, cărți, about zootehnie, raising animals, cultura câmpului, just fields studies, grădinărit about gardening. Okay, și plăcută. erau invitați scriitori And there were specialiști writers, specialized și writers. vorbeau, se organizau, era adunare mare, venea lume mult. And there were very many people. Kind of events. What's the Da, vorbea de luna Cărții la sat. cărții la sat. Era în februarie, luna, Pe vremea toată luna, comunismului. în toată luna se organiza fiecare an luna Cărții la sat. Every year they were organized 1 month for the book that showed up in that year. What else does he remember that he sees was positive about libraries? Ce altceva vă amintiți pozitiv în legătură cu bibliotecile din acea perioadă? Pozitiv, așa cum erau, deci cetățeanul avea unde să găsească cât de cât. So the people had where to find, had a place where to find a book that Era was punctul cel mai interesting. important pentru informarea It was the cetățeanului. most important place for the people to get informed. Even if they had just a few books specialized, there were few, but there were there. Mai mult ca televizorul și radio în More perioada than aia. television or radio. Și dacă ar fi ceva să spuneți că era mai bun atunci la biblioteci decât And e there were după anything comunism, better ar fi in ceva? the libraries than after the communism? Would it be something? Știi cum e? Lumea era singurul mijloc de informare. Principalul, adică nu singur, principalul mijloc de informare. Deci căuta mai mult biblioteca. The people were Deci, cum ce să acum coming sunt more alte to the surse, library sunt because internetul, este it was- televiziunea, este radio. it was the only place where they could get informed. This was Era singurul loc unde găsea informația de care dorea, cât de cât. Da? și pentru că erau și televiziunile, aveau doar un anumit... Ca televiziunea bineînțeles, had televiziunea- cât timp era? 2 hours. 2 hours per day? La 10 The ore television era, were just a few hours per day, you know, se transmite toate vizitele lui or the Ceaușescu. radio. And during the TV program, all the visits of Ceaușescu were transmitted Deci for the se people. transmitea ziua și seara se le lua. During the day and in the evening, it was replayed. La știri of se relua everything. tot, So iarăși. it was all about communism and politics. If it's okay, I would like to move to the time after communism. What was the transition like from Care a fost perioada de tranziție la comunism? Sau perioada următoare? Care a Deci fost după următorul pas? 89, So after 1989, în 90 și 91, in 1990 and 91, toate bibliotecile au devenit biblioteci all cu the libraries became program normal. got to Cu norma have a întreagă. normal schedule. Poftiți? Între ce ore? Deci a devenit, deci a fost loc de muncă, a devenit post, sigur. The Un post. librarians got Fiecare a curs au job, so făcut I'm post not de a bibliotecar, teacher and cu just normă coming întreagă. to work for the library. I am A venit the un post în librarian, sine. and A that's venit my postul în job. sine, deci s-a organizat concurs. So that Și that time showed fiecare up the comună job s-a of făcut librarian. un post cu normă de bibliotecar, cu normă întreagă, 8 ore unde să lucreze. 8 hours per day as a librarian. Și and not atunci just s-a, după ce s-a înființat postul cu normă întreagă, a început purificarea fondului de carte. they Cărți started depășite, moral, use, fizic. to introduce the books that the people were really interested in and not He actually politics. said Political we parties. started purifying the Yes. books
to make a selection. Deci s-au scos din circulație cărțile astea de care vorbeam, depășite moral și fizic, s-a organizat fondul de carte și a început să cumpărăm, adică să achiziționăm cărțile care apăreau pe piață. They got more money, more support. Mai mulți bani pentru... Cu banii a fost o problemă tot timpul. Money was a problem all the time. But they were more free to choose which books to buy? Yes, dar ați fost mai liber să alegeți și Da, cărți. da. Pe piață puteam să alegem You're ceva. more free to buy the books that people were interested in. Dar țineam seama și de pretențiile cititorilor de la comune și orașe. Deci, dom'le, atunci încă mai făceam noi, de o perioadă foarte mică am făcut noi comanda de carte. Restul făceau ei, de la comună. Deci era centralizat. Deci până în 90, noi, Biblioteca Județeană, eu și conducerea bibliotecii, comandam, dar ținând cont. So until 90s, they were taking into consideration what all the small counties wanted for their libraries, and they ordered the books. But after 90s, for 90, deci până atunci, dacă era o carte, de exemplu, cu creșterea animalelor, ne orientam în comunele unde au zootehnia dezvoltată. So after 1990, they were taking into consideration if they wanted to order or if they had to order a book about raising animals. They were sending the book to those counties or those places, those countryside, parts of the countryside where people were raising animals, you know. So in one village they were raising animals. Okay, let's send them the book, okay, to find out more things about that. Sau dacă era în minerit, era unde erau zone Or de it was minerit. something about mines. Mining. Okay. Mining, they were sending the book related to mining in that part. Sau să învățăm limba engleză. Eu am Or to learn școli, English. aveam școli, ca știam, în comuna cu tare se învață There were engleza. some schools where English was taught there, and they were Deci sending le the book orientam, there. le orientam înspre aceste zone, sau unde se face franceză, Organizing how to send books in terms of what they were interested. When does he remember European publishers from outside Romania coming back to the country? Remember, everything prior to the revolution was published within the Eastern Europe, right? All the books came. There were very few foreign books. So after this period, they started to. Yeah, when does he remember? Deci, de când vă amintiți că au început să intre cărțile scrise de străini? înainte intrau și înainte aveam cărți, dar de cititorii mari. Aveați în special niște limbi? Martoai intra și înainte, Jules Verne și înainte. Jules Verne, Dar erau traduse în română. Traduse în română, traduse în română. 90. Puține erau în And they limba were translated into Romanian. originală. Dar Few of cărți them în were engleză, cărți in în franceză, English când or au in început? other languages. După 90. And after 90s, they Am primit started cărți, am primit în engleză și le-am repartizat la comune și în special la orașe. Am primit și în engleză. Dar repede după 90 sau? Cam după quickly 90. after 90s, after Cam după 95 au venit astea. 1995, they started to. Doar vă spune, de exemplu, s-a deschis o cărți, am primit din America, am We primit brought some books from America, am primit cărți și au fost repartizate și la orașe și la and they were noi s-au given oprit. in towns, to the countryside, in those small counties. Cărți în limba We've got books engleză in English, in German, și în French, germană, în franceză. even to. Okay, then the next transition Yes. is Deci asta este perioada de tranziție. Da, da. when did the library first think about computers and internet? Când s-a gândit biblioteca să adiționeze calculatoare și Asta vă va putea spune mai mult, doamna directoare, dar cred că am fost între primele biblioteci, așa de mărimea noastră vorbim, nu de Biblioteca Națională Academiei sau celelalte biblioteci, unde s-a făcut, cred că după 2000. So after 2000 they started to Dar asta nu pot să vă spun precis, think about că computers Iar Nu, la- deci nu ne trebuie date exacte, adică aproximativ. Așa. ca percepția dumneavoastră, ca lucrând aici,
în anii ăștia. Știți cum au... Adică La trebuie să comune, traduci tot timpul, pentru deci că la asta stă comune- și ei după asta o să înregistreze tot. La comune, deci a fost probleme cu banii. There were problems with money. Au fost probleme cu banii, cu investițiile. Din 54 de comune câte aveam, în partea 56-54 de comune, counties, cam în medie almost 30-40% alocau numai fonduri pentru 30-40% achiziții de carte. gave money for getting books, for buying Pe books. urmă, prin After that, acțiunile noastre, ce să zic, am mers la ei și with our actions, printr-o muncă a bibliotecii județene, cam majoritatea comunelor au we început went să aloce there and the an de county an, started to give money for books. an de an au început să aloce Fonduri. fonduri de așa. Și primele, când ați început să centralizați informația prima oară cu Aveam tot timpul calculatoare? pe calculatoare, To get all the calculatoare, information on the am computers după 2000. O vedată. was after 2000. Dar asta vă va spune direct că știe mai mult decât... Nu, știm de ei. Ziceam așa când ați primit dumneavoastră prima oară calculatoarele în față. When did you get the first computers? Bibliotecile comunale numai acum, în ultimii 5 ani au început Dumneavoastră în modernizarea. Zalău, că presupun că în oraș a venit mai... Da, da. Deci să lucra și până din 50 și în 97, 98 au primele calculatoare deci la biblioteca județeană a They început să started se to be used. au introducă fondul de carte care l-avea biblioteca județeană în calculator. Okay, so Dar așa those mai money mult, was- așa, were ei used se for ocupa buying altă. Deci din 97-98 Cam atunci am din fondul părerea de mea. carte s-a Deci s-a început să se facă retroactiv, adică cărțile pună vechi, baze de să pună date. bazele de date. Bazele de date, everything related to the libraries were They had database of books in computers for the first time 97-98. deci după 2000 au început să... after 2000 we started to use them more properly. So he's been a librarian for a long time. What does he think of all these changes? 30 de ani acum. For 30 years, Așa. Bine, atunci se lucra manual, atunci era... Știi cum, atunci everything was aveai altă posibilitate acum. Dânsa întreabă cum vă raportați dumneavoastră la toate schimbările astea, ce părere aveți, dacă What's your spune, opinion dacă about ele... all these changes? Sunt foarte bune, foarte bune. They are În ce very sens sunt good. foarte bune? Altfel afli informația. Ai apăsat pe Because calcul. it's another Atunci way to trebuia să find știi out biblioteconomia. information. Dacă venea un om Those și se times you had to întreba, know everything about dacă te libraries. întreba, de exemplu, despre o țară ceva, trebuia If să you were știi asked unde să about the cauți. country, you had to know where to Trebuia să search știi, it. asta o pot găsi la geografie, I can find o this to pot the găsi și la geography, istorie to the history too, și atunci fondul de carte trebuia foarte bine organizat. and all the books had to be very well organized. Acum cu calculatorul But ușurează now munca with the bibliotecarului. computer, our job is easier, Ușurează much foarte mult. easier. Adică nu, cum să zic, nu se organizează la fel de bine? Da, not so well mai organized. ușor, acum se poate mai ușor, că îți vine No, now cartea it's îți vine easier. clasificată, acum de la Because the book fiecare is editură classified. clasifică cartea. Atunci ar venea și lăsa pe tine bibliotecarul să o faci. Are Așa, de exemplu, să uităm la titlu, Animale bolnave, al lui Nicolae, they were looking at the title, Sick care Animals. autor e? Nicolae Breban. Nicolae Breban. Așa, Animale bolnave. Author. O întâlneai cartea pusă la agricultură. Și el era roman. That book Știi, se uita, in un bibliotecar se uita numai la titlu, agriculture. Animale bolnave, o clasifica la animale bolnave, o să punea la agricultură, la creșterea animalelor. Although it was literature, they would only take the title and consider where to put it. So if you had a book called Sick Animals, they would put it under agriculture without considering reading it or having any information about it. So it was to the librarian to consider where they put it. And they would also take a chance. They would Ca și bibliotecar, The cunosc librarian had colegul to care know many lucrava more aici, things about deci all trebuia the să te books. uiți, să citești în carte, You tu had ca to read in bibliotecar, the book trebuia să as a citești, să vezi librarian cartea to asta, know unde the poți spune. information, Că to see some things, to find out things about the pui la content. filozofie, o pui la Okay. psihologie, o pui la Is it philosophy? istorie, Is deci it trebuia să history? citești. Acum You îți had vine to read clasificată, it. deci pentru ca Now it's bibliotecar e mult mai ușor. classified and you know this is related to history, this is related to science, this is related to biology. So then you just had the title and the librarian had to read it. Deci asta ușura foarte And try mult to munca, classify. foarte mult munca, introducerea
tehnice și în bibliotecă. When people come in now and ask questions, how are the questions today different than things people were asking? Cum sunt întrebările în legătură cu cărți, în legătură cu cartea acum, spre deosebire de trecut, de perioada respectivă? Ce alte lucruri întreabă oamenii acum față de ce întrebau Adică ce înainte? întrebau atunci și acum ce întreabă în legătură cu cărțile? Cum știi cum e, au alte mijloace de informare și el vine They've got other precis. ways. Deci el vine, aude la radio, la televizor, se uită pe They internet hear și on the vine și zice, radio, "Doamne, the aveți cartea." television, and they just come to ask, do you have the book in the library? Și acum știe și precis și titlul și And they autorul. know the title, the author, maybe some things about what does it contain. So they know what they want and Yes, you help they them know. find it. Cum, de exemplu, dacă Deci vrea acum ca... știu ce vor să dacă vrea de America, dați-mi o carte despre America. Nu venea el să So, if they spună want a precis. book, something about în trecut. Da. Okay, so in the past, if they wanted a book about, if they wanted to find some information about America, they just came and said, I want a book about America. So, deci nu conta. Nu conta. Dar It acum doesn't vine și spune, matter, domnule, just read about vreau în America. Chicago să vedem parcurile Now de they distracție. come to Sau... and ask, I want a book from her to find out information about something specific in America, about parks, for example, Da, aeroporturi sau airports. multe, teatre, muzee care vin să vadă, muzeele din... Și caută în cărți? Și And avem mai ales la researching bibliotecile orășenești și aici avem muzee de lume, avem New York, avem orașele mari, avem de ziua America, New York, Chicago, toate orașele astea mari găsești, alte mijloace atunci nu. And Why does he think there was that change? de ce credeți că s-a schimbat asta? Poftiți? De ce credeți că s-a schimbat asta? Adică modul de a pune întrebarea. Știi cum e? Acum și intrând în Europa, deci omul poate să meargă, s-a schimbat condiția omului, deci el poate să ducă unde vrea, nu unde dorește. Okay, so people have changed as the time passing and they are thinking and they De exemplu, vara foarte multă lume vine după și la comune, zice, in the summer very many despre people come to dicționare, search român-italian, dictionaries, român-englez. Italian, Romanian English or something like that. Și le iei și învață și își cumpără ei, își They cumpără... take the book. De ce tocmai vara? Why Mă in pe the excursie summer? mulți. They go in Dar care vor trips. să meargă, eu și iarnă, dar vorbesc așa, în general care merg în So excursie, generally, copii, merg, especially in the tineri. summer, they come after Mă dictionaries. duc și colegi de aici sau cunosc oameni care se duc vara, se duc We've got până în Franța, colleagues până or în Spania. who go during the Turcia, summer in trips regiunile astea. in different countries. Am și o întrebare. Fondul de carte I've de got a aici, question. ce aveți Looks from aici, here. e căutat? Adică eu de câte ori am venit, oamenii sunt la calculatoare. Scuze, aici nu e sala de lectură. Neavând spațiu unde să le pună, le-a lăsat aici. Și we do not din have colegii de enough acolo room se duc, dacă cer, la noi e in numai other space, presă, in legislație building. și We've got only- internetul. Deci eu dacă vin și vreau o carte de acolo So și if vin I la come dumneavoastră, here and I want to book from Acum, here, prezentația le dăm și noi, dar ei acolo merg, acolo e catalogul, acolo e informația unde o găsești. but you have to go Și aici to au the lăsat other o grupă, center parcă istoria și to, medicină. N-au, și ask asta the books. să vă aduce But de if you aici. come here to use the internet and you need a book for a project or something like that, they will give you. Ask him whether people ever come in and ask us, like, what computer should I buy? What washing machine should I buy? So, what computer should I buy? What Yeah, washing machine? yeah, what's Adică, good? vin oameni să vă întrebe ceva de genul, ce calculator ar fi mai bine să-mi cumpăr sau mașină Sunt, de avem o spălat? colegă specialistă aici. Acum, eu ce vreau să zic, eu nu mă pricep la tehnică. Și sunt umanist și fiind și bătrân, nu se prea leagă de mine tehnica asta. Știu Okay, minimul so being a necesar. little bit old, I'm not Ce să cerem în very bibliotecă să good facă? at technology. Doamna e specialistă în So asta, we've e got și a încadrată și specialized când să person pricepe și here. spune, vin oameni aici și întreabă cum să pot And deschide she's ceva, very- cum să fac, Dar cum găsesc. dumneavoastră ați trecut prin trainingul acela de Have you been informatică? trained? Am făcut și eu specific, de exemplu, lucrez la presă și la... Acolo știu să găsesc colegi, știu să găsesc So I worked tot ce e despre press, ea, despre un and I know domeniu how to acolo find out și information about la presă, iar la fel. Newspapers.
newspapers. Așa, deci după 2000 și în special după 2005 a început 2000, cu biblionetul ăsta în It started biblioteci. the biblionet in the libraries, this Și program. mă gândeam eu în felul meu așa, dacă And I mă was duc eu la thinking, comună, if I would sunt go to the bibliotecari ăștia countries, tineri, care au învățat there are și those știu, young people pe mine dacă mă întreabă, nu știu, have learned, decât să, nu că să mă fac de if rușine, they că nu ask e me, rușine I won't a be spune că able nu to știi și să explain înveți. them. Ce am trecut acum și lucrez la presă și But I work now with Și- newspapers and some other colleagues of cum îi mine. zice, Young la people presă și are explaining the legi, things related la to, legislație. adică alți colegi de noastră tineri Tineri se au ocupă învățat, de, se ocupă, da. okay, da. so other young colleagues Și mai ales cu, a luat-o pe doamna colegă, are sunt 20, are dealing dar doamna Gail with vă the va spune mai information mult. Și related au to avut nevoie de computers oameni and tineri, everything. oameni care capabili, care știau să arate la cei care mergeau la So comună. Au ales mai mulți oameni tineri. how to Mai explain. tine, mă apropiam de Since he's pensii, not one of anul ăsta mă those. pensionez, știi cum? Și normal, era normal așa să ia alții care una mai pricepuți în domeniul ăsta. Eu am rămas It un was something bibliotecar normal. vechi, It was bibliotecar, something bibliotecar. normal to take young Mă people, înțelegeți? to train them, Mie îmi place carte să know mă duc how să to iau. explain. Mai repede mă duc să caut Old-fashioned la raft că știu librarian unde e decât says, la I calculator better să zic. go to the shelf Pentru mine. and search the book and not to the computer. He doesn't like to. Like, does he use the internet Așa aveam aici outside of work? bibliotecar când am venit, domnule, se ducea noapte și dacă nu era lumină, exact găsea carte, apărat, ce îi trebuia despre, să zic, cultura imnului. There was a Să librarian zicea, direct acolo se ducea. Deci avea, was going, even if știa it unde was să și dark in găsește. the room, he Nu erau knew multe nici where the cărțile, book nici... is. Can you repeat the question, Yeah, please? does he use the internet outside of work? Folosiți internetul în afara locului de muncă, acasă? Da, și acasă are băiatul și atunci și His son copiii și nepoții. is using it, so he's got a computer in the home and he is. Ask him what he likes to read himself. Ce vă place să citiți? Eu fiind profesor de istorie și Being a history geografie, and geography teacher, foarte mult despre țări, I like to despre read America, very despre much about Îmi place. countries, să cunosc felul de viață, to know the way of living of other obiceiurile, people, orașele. customs, Asta îmi towns. place mult. Am îndrăgit foarte mult așa. Adică pentru mine era o pasiune. Și acum, când, de exemplu, It was a passion dacă for sunt alegerile If there are în elections America, de exemplu, in America, știu precis he knows. sondajele cum merg, știu care everything partid e în goes. față, care e în spate. Deci îmi place What să party is găsesc, like deși most. practic pe mine așa ca om Even nu, if nu mă influențează că e, He's not affected about what happens there. că e Obama, că a fost That is celălalt, cum a Obama fost. or the other. It doesn't matter, but he wants to know. Chip He că likes simpatizant to a be Partidului informed. Democrat. Dar nu știu de ce, că n-am avut. La America țin cu Partidul Democrat. So, for America, Îmi plac adică He's a supporter of președinții Democrats. democrați mi-au plăcut. Așa. De exemplu, în Anglia îmi plac laburiștii. Așa fără să am nicio cu ei. In the UK, he likes the Labour Party. So does he usually find out about these things in the newspapers and not on the internet? aflați lucrurile astea din ziare sau de pe Ziare, reviste, acum și după internet, newspapers, ne va din ziare și and reviste. he started to use the internet to Am search fost for abonat la revista information. Lumea, singura revistă pe vremuri, înainte de 89, unde totuși scria multe despre... Era una din cele mai bune reviste. Și He găsea got the atunci despre tot. magazine The World, in which he found a lot of information about everything. Does he get magazines and newspapers at home? Aveți ziare și reviste acasă? Mai abonați? Acum, dar mai puțin. Când lucrăm la bibliotecă, mai puțin. Not so Acum citim much, pe... because now How about does he buy books? cumpărați cărți? Cărți mai cumpăr. Yes. Ce anume cumpărați? What Cărți kind of de books? astea, dicționare, enciclopedii, Dictionaries, encyclopedias. enciclopedii, dicționare, cărți de valoare mai mult. Astea de letristică mai puțină. Cumpără copiii. Not literature. The children, his children buy books. Does he think the library is becoming more and more computer, more and more internet oriented? Credeți că bibliotecile sunt din ce în ce mai mult orientate înspre și internet? Adică trebuie să fie.
Trebuie să They must fie be. singura They soluție. must be. The only solution is. Și acum de Singura profesor- soluție pentru ce? The only solution for pentru what? să atragi mai mult cititorul. Deci acum nu are timp, de exemplu, more Attracted attracted to come to the library. deci nu are timp acum să They citească o don't carte have întreagă. Lui trebuie o so much informație mai time mică. to read the whole book. Să să duce la zicem că calculator eu- și pe urmă merge la carte. They go to use the Dacă computer trebuie and mai then mult. goes to the book if they want to have Da. more specific Să information zicem că related pe to mine that mă subject. trimite un profesor să citesc o carte. Cu ce mă aștept pe mine internet? Let's say the teacher tells me to Deci, read a book. mai puțin How se can the citește internet acum help decât me? înainte, părerea mea. Deci se citește mai puțin, ca elev, ca... Citește mai puțin. Less and less. Că acum e din calculator exact ce-i trebuie. De Now exemplu, they've got from the computers everything, just exactly what they do need. să zicem, literatură universală, părerea mea acum nu știu, From the universal colegii vor literature, spune mai mult. Our colleagues will Puțin să citește. tell us. O să căutau cărți de Păi și de unde literatură găsesc universală. eu literatură universală pe internet? And how can I Asta că nu find găsești, dar nu știu dacă să mai citești acum universal atâta. literature? Atunci, neavând cannot altă find, ocupație. but Acum, you cannot read so timpul much. liber ți-l pot petrece altfel, nu mai mult. Atunci nu este. Acum. Now you may spend your free time in many other ways and not just staying and reading a book because you don't have anything else to do. So maybe in the past it was just spending your free time reading. In the United States, often internet is seen as bait. You know, like when you fish, you put on the end of the line something to attract fish. Aha, yes. Deci în America nowadays, Yes. acum e ca un fel de momeală pentru oameni. Ce vreau să zic, acum să vezi și la ceitor vorbesc și la noi la presă aici și la ziare care vin. Dom'le, deși au The readers of internet, newspapers, dom'le, even if they vrea have să vadă, internet, vrea they să want to vadă see the ziare, vrea să newspaper. vadă ăsta. Maybe they like Mai poate de vârsta le 2, de place- vârsta 3, îi mai place să vadă, să deschidă. They like to feel the newspaper, the paper of the De newspaper vârsta in 3 să their vadă hands. unde e. Și ăștia să vadă, dom'le, am acasă pe internet, citesc, dar I've got nu-mi it place. home on the internet and I may read it, but I don't like it. You know, there is that thing. It's very nice to have the book in your hands. Să ai în mână și That's cartea the și asta e. Yes, I think. Now, we're almost pretty much done, but does he have any questions for us? Aveți ceva întrebări dumneavoastră pentru dânsii? Bibliotecile din, mi-au spus colegii care au fost în America. Am un băiat în Chicago, So, the colleagues told him, dumneavoastră aveți un băiat în Da. Chicago? So, he's got a boy in Chicago. în Chicago așa, și prietena lui a terminat o And his facultate, girlfriend deci tot din România e, graduated university. În- She's Romanian. presă, presă, Newspapers and informatică, presă, IT. sau, Deci ceva cu... asta, Sunt multe legături între oamenii de aici și America. Adică, cei care au plecat. nu, de oamenii din Zalău. Mi se pare că sunt, I'm telling him, I see a lot of connections between people in De Zalău exemplu, and America, not only foarte in mult. funds. Nu există, cel puțin, uite, de la noi, dintr-un bloc cu 2 scări, 20 de apartamente, 6 sunt în America. 6 are gone in 6. America. Să muncească acolo? Sau Da, pentru studii? sunt care stabiliți, sunt care sunt la studii, There de are 2, who are studying there. Some of them live there now. dar sunt care au fost la studii și au tot rămas acolo, familie mai în vârstă. Pe urmă, sunt vreo 3 care deocamdată fac și studii, dar taximetriști în Chicago, But They work on taxis. taxi. în Chicago. Sunt În care Chicago. sunt pe coasta la Los Angeles. Some of them are in LA. Deci, dintre toate țările așa din lume, credeți, ați spune că Statele Unite sunt unele unde oamenii din Zalău se duc mai mult decât în alte țări? USA is a place where people go more often. People from Zalău Cum e? go more often. Care merg în America, You know, the people who go in foarte greu să America, despart de America să vină încoace. They- Foarte greu. They rarely come back. they rarely come Deci după back. ce vin, le pare rău. They are sorry for coming back in Romania after they have Și spune și acum, că și lived am in băiatul și vor să vină acasă, zice, și-a venit un coleg care a venit din America și lucrează la bibliotecă. One of his Spuneți-i să colleagues. nu vină, zice.
told to another who is still in America, tell him not to come back. Să nu vină, zice, să rămână. Viața, deci libertatea asta mare, The zice, și freedom is a little bit different. fiecare dacă îți faci treaba ta, Maybe zice, that's domne, the ia American dream or something. Și băiatul cu prietena a intrat la bibliotecă în Chicago, a intrat la The boy with bibliotecă, his poate girlfriend. de cartier, nu biblioteca cea mai mare din Chicago, și a rămas uimit acolo. Deci cum s-au Were purtat foarte amazed frumos about cu ei. a fost trimis de bibliotecă sau? Nu, s-au dus ei la bibliotecă. S-au dus la bibliotecă. S-au dus la bibliotecă să împrumute cărți, să învețe engleza mai bine, să america engleza acolo, să învețe mai... Și foarte bine a fost primit și a rugat să mai meargă. Deci So se his boy ocupă and de oameni. the girlfriend went to a library in America, amazed about how people talked to them, how they were asked to come back whenever they need anything, and that was a pleasure for them to be in. And in that Chicago, the libraries are very well funded. So și în Chicago bibliotecile sunt foarte bine aprovizionate, Da. adică au Bun, foarte și zice mari. că a avut o convorbire cu americanul, zic că de ce noi, de There exemplu, was a talk with an American. mergem Why us? pe Meșterul Manole, pe balada Meșterul Manole. Zice așa, stați un pic, zice așa, dom'le, de ce, cum adică el să-și îngroape soția într-un zid? Cine e de dreptul să, american, e dreptul să iei viața unui om? Aia a dat-o Dumnezeu și numai el are voie. Nu trebuie să zică, dom'le, nu, las pe altul să construiască, eu mă duc, salvez viața omului. Deci, Ok. de ce punem noi bază pe Era un domn profesor, nu știu dacă îl știți pe domn profesor Porcet, un an de zile. One of my teacher, I'm trying to get my PhD in linguistics, and my teacher was to a university in America, and he was trying to explain to the American students that we've got what is ballad? Kind of myth legend. Yes, a kind of this, and he was trying to explain why the shepherd, pastorul, da? There were 3 shepherds, and they had sheep, and 2 of them wanted to kill the other because he had many more sheep and more beautiful and something like that. And the American students didn't understand, how can you do that to a person who is better than you? And maybe they were thinking about how to make money. So if you know how to make money, why should I kill you? Why don't you teach me how to make those money? How to make money? And for them, it was impossible to kill somebody because he's better than you. Why? Am și o întrebare. Dumneavoastră, calculatorul de acasă, îl aveți înainte să... Deci fiul dumneavoastră avea calculator... Nu, după ce... Înainte? Ok. Vedeți că dacă nu ați fi făcut training-ul aici, ați fi fost la fel de deschis să-l folosiți pe cel de acasă? Nu, So, învățat foarte mult. when did your son got the computer, before or after starting this project? This is what we were asking him. And he said that after? He got it afterwards. Heard about Aici this am project. și pe urmă acasă, am luat copilul mai târziu și... We need to... Dar acum nu poți într-o bibliotecă, nu poți fără calculator. We've been through that. We have to go. Okay. No, I'm not trying, but Ok, vă mulțumim pentru timp. Eu vă mulțumesc și vă doresc Și că ați fost dispus să răspundeți la și întrebările vă noastre. doresc numai bine și ședere bună. thank you. Numai bine. Mulțumim.